A fost o intervenție. Jesuit order is controlling everything. Ordinul jezuit a controlat absolut tot în lume. This is the genesis point of the Sabbateans. Asta este punctul sabatienilor. Shabbataitsi. And Adam Weishaupt, Albert Pike, the Freemasonic. Toți masonii lumii, cei mai mari. It's a long story. I don't have time to go into that. Este o istorie foarte lungă și nu am timp. But it's important that people of Romania understand something. E important, foarte important ca poporul român să înțeleagă ceva. That your good old noble kings were overthrown. They were infiltrated and overthrown by these Sabbateans. Că casele regale, chiar și la noi în România, au fost infiltrate și detronați de acești sabatieni. The true hereditary kings of Romania and England and France and Germania, all around the world, they were good kings. Că în trecut toți regii lumii erau regi aleși, erau oameni buni. They were all infiltrated. Dar toți au fost infiltrați și schimbați. Infiltrați de către cine? De către infiltrated by who? Well, I'm just showing you the photographs. Go back to the slide. You need to understand Ignatius Loyola. You need to understand about Ignatius Loyola, about Shabbataitsi, about Adam Weishaupt, Albert Pike, the Rothschild, and how the intervention of all of the royal houses were deci e nevoie să se înțeleagă aceste figuri din lumea care a detronat casele regale, cine sunt toate familiile acestea. So now you can see, if we can go to the slideshow again, thank you. So this here is the Mercator map. The real map of the world is the green map. Have a look at this. The real one is the green. Adevărata harta. That's Africa, not the map that you see in the school. Dacă au modificat și harta. Adevărata harta este cea care a fost scopul de a modifica această hartă și de nu a fi The atlas that you look at in the school is nothing to do with the real world. Nu are nicio treabă atlasul care l-am învățat noi la școală. The real size of Africa you can fit inside. Look, China, India, the whole of Europe, the whole of United States. So you can fit inside much bigger. Deci Africa este mult mai mare și a lăsat-o la urmă cea mai săracă. Că știau. This is just an example of mind control. How little we know of our true reality, our true world. This is a fact what I'm showing you. Este o realitate a controlului minții și cât de puțin cunoaștem noi din tot adevărul, pentru că nu s-a expus niciodată asemenea chestii. And whilst our governments are working with the churches, orchestrating religious wars and political wars all around the world, they are not teaching us anything about reality. Why? Că toate guvernele lucrează în orchestrație să creeze războaie cu biserica, cu toți și de ce te întreb, de ce se întâmplă lucrurile astea? Let's look at why. Hai să ne întrebăm de ce nu. The church and the state were always connected. Că biserica și cu statele, cu guvernele sunt toate conectate între ele. That was a lie. Nu au fost niciodată separate. When they told us that the church separation of powers, this was a lie. Că am fost mințiți că niciodată biserica n-a fost despărțită de guvernele lor. The church and the state came together and created a government, mind control. Deci biserica și guvernele sunt adunate împreună ca să creeze mind control, să ne zăpăcească prin religie. The harvest of innocence. Așa scoți o întrebare aici. Se spune că biserica este autonomă. A spus mai devreme că nu este autonomă. Totodată am văzut în plină pandemie că nu a fost autonomă nici măcar o clipă. Pentru că bisericile nu ar fi trebuit niciodată pentru nimic în lume să-și închidă porțile pentru credincioși. Pentru că inclusiv în timpul războiului preoții erau lângă răniți, preoții erau în spitale. Niciodată n-au refuzat acest lucru.
Oh, I understand all of that. I'm just saying to you that they are maintaining the status quo. Înțelege că prin asta ei creează această situație. If the church was serious about liberating humanity, they would do something about the bankers, about the war economy. They would do something to change the status quo. They do not, because they depend on the status quo. I'm not attacking the church. I'm just saying the government is the church. The church is the government. They are the part of the same complex of ignorance. Ok, deci sunt toți o echipă frumoasă care... Da, de aici noi putem trage concluzii, vreau să fac câteva precizări pentru telespectatori. Putem trage concluzii, pentru că la tot ceea ce se întâmplă în jurul nostru, iată, observăm că biserica ar trebui să susțină creștinii, ar trebui să vedem programe de educație, ar trebui să vedem bunăstare în comunitățile mici. Ei, ce observăm noi în ultimul timp? Observăm că pentru orice trebuie să scoți bani. Ceea ce nu mai înseamnă credință, ceea ce nu mai înseamnă smerenie, ceea ce nu mai înseamnă bunătate. Pentru că s-a ajuns într-acolo încât te costă mii de euro în loc de veci, te costă zeci de milioane, da, o mormântare, un botez, o cununie și așa mai departe, și exemplele pot continua. La fel, acatistele, dacă trebuie să dai un acatist, depinde cât de scurt îl faci, pentru câte zile, pentru astea. Adică totul e inexplicabil. Da, pentru că oamenii nu înțeleg puterea lor dinăuntru, nu-L recunosc pe Dumnezeu dinăuntru. They was talking about the church and the priests and stuff. Well, going back to 1519 was the beginning of what we call the 9 hell cycles. În 1519 a început ciclul demonic. Which was the day that Hernán Cortés landed in Mexico. Ziua când Hernán Cortés a aterizat în Mexic. And he planted the flag from the Vatican. Și a ajuns în Mexic și a pus steagul Vaticanului. And declared that he can kill and genocide all of the people there in the name of God. Și a declarat că în numele lui Dumnezeu poate să omoare pe toți oamenii din And they steal the Americas and genocide all the și people. a furat pământul și a omorât pe toți indienii. And the French and the English did it in Africa and all around the world. The imperialists, they start to genocide the black skin, brown skin, red skin, yellow people. This is the biggest sacrifice of innocence in history. In the name of God. In the name of God. Da, deci toate imperiile au sacrificat săracii din toate țările din Africa, din Latin America, în numele religiei, în numele lui Dumnezeu. So the Orthodox churches all around the world, they carry this genocide on their conscience. Deci toate bisericile duc acest genocid în conștiința lor. And they have not addressed it yet. They have not yet dealt with it. Și încă nu au ajuns să dea seama despre chestia asta. The papal bulls of discovery gave permission to these European crowns to go and destroy the world and steal all of the land and the gold and to enslave humanity. Deci au avut tot dreptul să sclăvuiască toată omenirea, să meargă în toate țările și să le fure toate averile. Have a look at this clip here. This is a clip from just 100 years ago. Look. Un clip de acum 100 de ani. Feeding grain to the poor. Look. Cum le dădea de mâncare la săraci. Feeding some grain like rice to the poor. That's 100 years ago. That is how perverted atât de perverși erau the Western Gestalt compared to vest cu amărâții care the indigenous aboriginal world. Exact. Indigenii, aborigeni din lume. This was normal. Pentru ei era normal. Let's have a quick look here at Brussels and the European Union. În Bruxelles, în Europa. King Leopold was responsible for 10 million murders. Deci regele Leopold a fost responsabil pentru cel puțin 10 milioane de crime. Why do you think Brussels was rewarded with holding the European Union de ce Bruxelles a fost ales ca să fie? This is a payback. Asta este o plată care a primit. We can go to the slide, thank you. We call it the Belgian kickback. But deci, remember, în numele regelui the European Union, the collateral behind the European Union is millions and millions of dead souls.
Deci în spatele Uniunii Europene sunt milioane și milioane de oameni morți, de suflete We have not pierdute. paid them back. Încă nu i-am plătit. Colonialism is alive and well. Colonialismul este încă trăiește, se există. Every telephone in the world is now dependent on this slavery in Belgian Congo. Deci toate telefoanele mobile depind de munca și a sclavilor din Congo. Have a look at this, what is in the Congo. Uitați-vă ce se întâmplă în Congo. This is what they are mining there. They have very advanced mine. Look at this minerals. Da, astea sunt free energy. Mine care produc energie. Watch. Yeah. They make war about this now, right now. It's light. Yeah. One metal. It's free energy technology. They are mining all of these minerals. Which only the mines from one country can light the whole world. The whole world. Free energy. Free energy doar So dintr-o the European Union is based on genocide, is collateralized by genocide. Remember that. Uniunea Europeană este creată pe genocidul acestor ființe din țările. So every time they talk about unifying Europe, they are not talking about unifying Europe, they're talking about destroying the spiritual, cultural fabric of Europe. Când ei discută despre unificarea Europei, de fapt discută despre distrugerea acestor nații. There is no part of the European Union and Confederation that serves human beings. It only serves the priest, banker, controllers. Nu, ei nu se servesc decât pe ei înșiși și bancherii și But quickly, controlorii. let's go back to good science versus bad science. Okay, să mergem de la good Black science. magic. Da. You have Louis Pasteur Louis Pasteur versus Florence Nightingale. cu Florence Nightingale. Florence Nightingale said you need sunlight, oxygen and clean water and the body will heal itself. She was correct. Ea a spus că n-ai nevoie decât de oxigen, apă și lumină ca să te vindeci. Louis Pasteur was an old Mason involved in the Sabbatean agenda. Pasteur a fost un mason care era băgat în heavily financed, finanțat de masoni. And he is one of the figures behind the genesis of modern medicine, synthetic el medicine. este cel care a creat medicina sintetică. Charles Darwin creates some nonsense, absolute nonsense idea about the human being coming from the ape. Nothing true about this. A venit cu ideea că ființele umane sunt create din maimuțe și care n-are niciun sens. But we still promote Darwinism in the universities. Încă se mai promovează Darwinism în lume și în școli. On the other side we have Walter Russell. Și pe partea cealaltă avem Walter Russell. A real man who should be promoted in the universities. Un om adevărat care trebuie promovat în toată lumea. And Rudolf Steiner. Și Rudolf Steiner. Who should be promoted in mainstream, promovat peste but tot. He's put like this. Dar l-au aruncat la gunoi. Oppenheimer instead was inflated. Edison was inflated. Edison la fel. Tesla was put down. Tesla l-a fost aruncat la gunoi. So all the good guys on the right there were offering solutions to humanity 100 years ago, 200 years ago. Partea dreaptă au oferit soluții omenirii. But the Sabbateans crushed their spirit and their technology. Controlori sabatieni au omorât aceste spirite și le-au and instead they promote the bad science. În schimb, au promovat prin mass media și prin toate canalele lor, lead us today to agrochemical industry, unde astăzi suntem băgați în pharmaceutical industry, industria farmaceutică, chimică și petrolieră și mainstream media, academia and entertainment complex. Și parcul de distracție. All part of the Sabbatean control mechanism. Part al controlorilor care gestionează toate chestiile astea.